Bine v-am găsit la un nou episod din Hide and Seek împreună cu Zimmer, gameplay. Nu știu dacă nu știți, am auzit. și eu Bărbos Underground și el e... ce ești? I'm pushing him, no, no. Ok. Așa. Așa, hai să jucăm Hide and Seek, că nu mai aștept. E o coală așa de mare, încât nu mai văd nimica, o, da. Uite, waiting! Arena 3. Arena 2 sau 3, care a intrat? Eu doi. Am intrat și a 2, hai, gata, am intrat. Unde ești? Ce faci? O să pun o pauză până când începe arena. Bârâbâm. Și așa, am revenit. Am revenit. Hide and Seek. Așa, tu ce ești? Eu obsidian. Te-am văzut. Eu sunt, știi ce sunt eu? Uite, te văd. Eu sunt un quartz. Oh, nu mă va găsi nimeni. Oh, da, pentru că sunt foarte inteligent, pentru că nici nu știu să mă ascund. Un bloc de quartz, unde pot să ascund? Ce noroc are ăla... Bă, prieten, hai bă după clădirea de quartz. Eu sunt deja acolo. Eu sunt în clădire. Gata, sunt solid. Hai după. Dar cum pot să mă sar sus, mă, că nu merge? Ce să fac cu el? Cum te ridici în sus, că mie nu merge? Adică să mă urc pe o chestie sus. Un sticker m-a văzut, un sticker era să mă vadă. Hai, fă-te mă, odată solid bloc, îți tâmpesc. Gata, solid bloc. Oare ce se întâmplă dacă apăs pe buton? Tu ce crezi că se poate întâmpla? Nimic. Am crezut că mă teleportează înapoi. Zici și mie, mă, cum să sar undeva. Adică, că unii s-au urcat pe mine când eram bookshelf și eu nu puteam. Da, nici eu nu știu. Hai, nu mai sunt solid Nu bloc. știu. Un bloc solid. Fă-te solid bloc. Așa, fă-te, da. Tu unde ești? Bă, dacă vedem stickerul că stă pe... stai că 4 stickerul. 5! Tu unde ai ascuns, mă? Tu unde ești? Undeva. E sticker, nu? Nu sticker. Stai că mă uit acum să văd dacă... Nu ești. Eu sunt spatele clădirii, dar nu ne omorâm. Adică nu. La mine intră cineva în clădire. Ba, nu, a trecut pe lângă. Să mă sacrific? Bă, de ce ăsta nu-l văd pe ăla? Ce prost! Nu intra, nu fi nisi. Nu intra, a intrat. Shit, nu da, bă, ești dacă ești prost, da, ești... O trecut pe lângă mine, bă, cât Și-a venit altul. Da. E bă numele. Și-a ieșit și-a plecat. E drumul liber, mai e cineva ca să ajungă la tine. Da, nu se spawnează. Au un pe lângă fântână, cred că-i... Nu. Unul a trecut. Bă, vezi, e unul la o geamă. Bă, vezi că vine unul în spate. Nu vine niciunul. Nu. E partea aia de lângă zidul ăla... Nu știu cum să zic. E unde e lâna aia să faci parcurs. Bă, dați prea multe. Gata, hai că eu plec la atac. Fugiți. Morșălărie. Hai. Unde m-am ascuns, doamne? Tragi de buton. Aici și eu. Ce nu merge să tragi de buton? Aici și eu, știi? Unde ești? Sunt partea cealaltă. Cred că ești în partea aia. Hai că mă duc. Fugi. Hai, un sticker pe aici. Oh, trec pe lângă toți stickerii. Marș. Fugi la bomba al mero. Nu mă lovi, nu mai păliți. Fraiere, sunt un bloc mișcător cu viață. Fraiere. S-a blocat drumul. Pac, sărim. Ia fraierii pe ăștia, pe tăți. Mor și tu. O venit. Din gură. De ce tot mă fac să... L-am bătut. Eu zic să rupă carul, el se joacă cu ligheanul. L-a trimis de ce. Bă, gata, ce faci aici? Ce-o Erau prea mulți. Ok. Pam. Și cu... Doamne. Bă, am vrut să bat seekerii. Bă, tu mai filmezi? Da. Am filmat numai 4 minute.
Știi că am o bară de aia sus unde văd. Bă, ăștia să închine să fac acolo parcurul când pot să sar de pe... Stai, că mă o să ascund în fântână. Și nimeni nu-l prind. Nice. Mai hai că mai sunt 3. Și 30 de secunde. Mă vor despărți. Uite un, uite un, uite unul, uite unul, uite un Haider, uite un Haider, un bloc de... Auzi, mă, du-te! Mi-am răsucit. Poate ceva din Mai este astea. unul, mai este unul. Oh, shit. Bă, că să mă duc și eu sus. Păi, sus, e sus. Urai! Bă, ești nebun cum s-a urcat ăla acolo. Și ce bloc e asta, frate? Eu știu pe unde se urcă, pe unde te urci. Gata, am pierdut. Oh Ne my pa. god. Bă, unde ești? Prosti pro, mafios. Ajung. Are, Zi-mă. are câtă grămadă. Și început ai. Da, sunt un bloc de ăsta, de ud. Unde poți să ascund un bloc de ud? O, da. Băi, și eu acum spart. Eu acum gata, eu știu unde să mă ascund. Unde să mă ascund. Ascunde-te de aici unde te ascunzi. O să crăp, dar nu-i bani. Aici. Unde Hai e mare aici aici. ascunzătoare de aia? Hai că și mere, mă, dar aici mere? Hai mă că 20 de secunde ai încep. Am început deja. Nu se poate, fă-te solid. O, da, m-am făcut solid. Nimeni nu o să mă găsească pentru că sunt un bloc de ud. Și mă uit prin... Nu știu ce mă uit prin carte. Stai, omoră Cei pe care se uită la omoră. filmare o să zică, bă, ce prost e asta. Uite, asta stă în fața mea, ești prost. Uite, asta stă în fața mea și doar m-a văzut, bă, dar... Băi, prost. Eu nu mă sacrific. Bate-l. Îl bat eu. L-a făcut. Fac! Și-o dat seama și de mine. Sunt un bloc mișcător care face baie în apă. O, da, sunt foarte inteligent din punct de vedere ginecolog. Care ce vrea să treacă prin fața mea. LOL! Bă, prietena, am făcut... Și-au apăsat din greșeală space și am sărit în sus. Hai, ce să mă... Fraiesc și Andrei ăla. Stai! Nu! Nu, Piti! Nu, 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 nu! Nu, nu! A murit! A murit! Hai, bă! Ăștia-s prost! Da, un gros! Bă, dar eu nu filmam. Eu nu știu tu cu ăla sau aia. Bă, unul numai, ăla, unul și-o dat armură aproape toată jos. Face călău? Da, am reușit să mă urc aici, dar nu știu ce e blocul ăsta, frate. Tu știi ce e? Da-na-na. Ce blocul ăsta, frate, care arată foarte fain? Care? Ăsta care stau eu acum, uite la mine. Dreapta ta. Uite aici, ăsta de aici. Care stau eu pe el, mă, în spate. Așa, uite. O vezi? Da, Ce blocul ăsta? obsidian. Obsidianul ăsta? Da. A, dacă eu am texture pe de aia, mă. Am texture pe de aia. Bă, tu abia acum ai reușit să te urci acolo? Nu e de când știi. Bă, deloc trebuie să închei filmarea. Ce faci? Deloc trebuie să închei filmarea. Ce rău. Da, am intrat. Am intrat în turneu și cam asta a fost din Hide and Seek. Al 7-lea episod, nu știu dacă este. Bă, de ce e bezna aici? Ajutor. Nu știu, dar chiar și la mine atât au fost pentru astăzi. Și uite-l pe mine să... care ne-a făcut fail-ul. Și mai zic o dată, cam atât a fost pentru astăzi. Nu uitați de like, share, comment, Și la subscribe. Cum să nu pic?